Bun, am revenit la întrebarea lui Justin. Nu o să-ți pot face pe plac pentru că nu-i am pe toți. Nu știu pe unde sunt împrăștiați prin casă, dar îi număr pe cei pe care i-am acum la dispoziție. Da? Bun, deci 1, 2, 3, 4, scuzați dacă unii au plastelină pe ei, s-a jucat și sora mea cu ei, 5, 6, 7, 8, 9, da, pe ăsta l-a dat cojă, 10, pe ăsta a pus plastelină, 11, ăsta e de la McDonald's, nu știu dacă se pune neapărat, hai să nu-l punem, am rămas la 10, 11, îmi place la nebunie hamsterul ăsta, 12, 13, pe ăsta l-a masacrat sora mea, l-a chinuit groaznic, are și un telefon în el. Așa. 14, 15, 15, mă scuzați, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, am două zebre, 37, 38, 39, 40, am 3 zebre, 41, 42, am mai mulți arici din ăștia. 43, 44, 45, 46, 47, doar că ăsta este de la McDonald's, deci nu știu dacă se pune, deci rămânem la 46, cred, da, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, a avut și zile mai bune bietul Pet Shop, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Este un pet shop din colecția Interactivi. Are o perie și când îl piepțăn închide ochii. Nu știu unde am pus peria. Pe urmă am fetița de la ei și mai aveam o fetiță pe care am primit-o la un set, dar chiar nu știu unde este, îi am de mult timp.
Și mai am câteva corpuri fără capete de la Pet Shop. Nu știu unde sunt capetele. Și mai am câțiva de la McDonald's care nu se pun. Adică eu nu-i pun. Da, mai am câțiva Pet Shop. Cred că vreo 5 mai am care nu-i găsesc. Știu și care sunt, care lipsesc. Adică știu 2 care îmi lipsesc. Ceilalți nu știu exact care sunt. Oricum, să zicem că am 60 de Pet Shop pentru că nu-i găsesc pe ceilalți, nu știu unde sunt. Mai am câțiva, dar nu știu unde sunt. Nu m-am mai jucat de mult timp cu ei. Bun, sper că ești fericit. Hai că am pierdut 5 minute cu număratul Pet Shop-urilor. Hai să trecem la următoarele întrebări. Bun, am ajuns la Teodora Ana, care mă întreabă ceva interesant. Dacă o păpușă ar lua viață, ce o să faci? A. O vei băga la congelator timp de o săptămână. B. O vei lua în brațe. C. O vei pune la vânzare pe OLX. Cred că aș lua-o în brațe și dacă s-ar dovedi o păpușă psihopată, aș lega-o și i-aș da foc. Dar dacă ar fi o păpușă drăguță, aș sta de vorbă cu ea în fiecare zi. Bun, întrebarea numărul 2. Ce-ți dorești de Crăciun? Habar n-am. Câte păpuși din toate colecțiile ai aproximativ? Cri, cri, cri. Bun. Deci am 70 Monster High. Barbie, Dumnezeu știe câte am. Gândiți-vă că Barbie cumpăr de când aveam... Nu contează câți ani aveam de când le cumpăr, dar le cumpăr de mult timp. Braț, cred că am în total 10 brați, dacă nu mă înșel, iar Ever After High 6. Dar nu le folosesc niciodată. Ce alegi dintre Lorna sau Jane, Gloom and Bloom, Katie sau Casta? O aleg pe Jane de Gloom and Bloom și o aleg pe Casta. Sper că îmi vei răspunde, pup. Și eu te pup și ți-am răspuns. Perma Monster High mă întreabă, îți place canalul meu? Nu m-am uitat, o să mă uit. Vrei să fim prietene, da? Vrei să facem o colaborare? E cam greu să faci colaborări. Gabriela, arăți camera ta... Camera ta? Da, arăți camera ta. O să o arăt, sper, într-o zi. Te abonezi la canalul meu? Nu știu. Până când nu o să-ți arăți fața? Nu știu. Cristina Pătruță. Ce păpușă ți-ai cumpăra? Cubit Monster High. Ce păpușă ți-ai cumpărat? Cubit Monster High sau o insulă din Caraibe plină cu păpuși Monster High? Dacă insula din Caraibe ar avea-o și pe Cubit, mi-aș lua insula. Dacă nu, tot aș lua insula. Ce vrei de Crăciun? Nu știu. Crezi în Moș Crăciun? Da, cred. Cam câte colecții de jucării ai? Nu știu, am colecționat multe chestii la viața mea. Am colecționat Pet Shop, Monster High, Barbie, papuci pentru păpuși. La un moment dat făceam colecții și de animale de jucărie. Nu știu. Multe colecții. Ce păpușă Monster High nu-ți place? Nu-mi place. Stai că mă gândesc. Nu știu. Cele de la Freaky Fusion. Sirena Vambu. Ba nu, Sirena Vambu îmi place. Bonita Femur și cu aia Trotter nu-mi plac. Și nici băiatul ăla, jumate unicorn, jumate ce mai fi el, nu-mi place. Sunt ciudați. Lidia Maria Seara. Ai multe întrebări, poți să faci azi videoul cu răspunsuri? L-am făcut. Alexia Patricia. Câte Monster High ai? 70. Ai vrea să colecționezi My Little Pony? Deja colecționez My Little Pony. Da, uitați una dintre colecții. Mulțumesc că mi-ai amintit. O să o ai pe sora lui Gigi cu Dracu Logan? Aș vrea să le am, doar că alea sunt la Comic-Con San Diego. Nu o să ajung eu la Comic-Con San Diego să le cumpăr. Și nici de pe eBay nu pot comanda pentru că nu am card de credit. Deci nu cred că o să le am vreodată. Ai putea să-ți arăți fața pentru câteva secunde?
Nu, deocamdată nu. Câte păpuși Ever After High ai? 6. Câți Little Pet Shop ai? Tocmai i-am numărat. De ce nu spui câți ani ai? Păi, nu vreau să-mi spun încă vârsta. Vă mai las în suspans. Da. Ar trebui să opresc video. Nu știu dacă pot să încarc un video mai mare de 10 minute. De fapt pot. Dar prefer să le las de 10 minute. Bun, asta a fost și partea a doua. Vă rog frumos, dacă v-a plăcut, să-mi dați un like. Și trecem imediat și la partea a treia.